Salut, stupare din Republica Moldova și din România. Astăzi ne aflăm în apropiere de Ploiești, comuna asta, județul Prahova. Am ajuns azi dimineață aici în Ploiești, suntem în 20 noiembrie 2019, miercuri. Mergând spre Cipru, spre în călătoria noastră, am spus în filmulețul trecut, s-a oferit domnul Cristi Ursu să ne întâlnească dimineață la ora 4. Mulțumesc pentru asta, să nu stăm în aeroport până în ora 5. Și am fost invitați la mica lui Stupină, este un apicultor începător, e pentru primul an când are albine, adică dar noi străim cu albinele, socrul dumnealui. Socru a avut mulți stupi, a făcut pastorale, un adolescent, am prestat și eu. Și-o ținut tot din adinsul să ne aducă la stupișorii lui, nici nu știu în ce localitate suntem. Bucurăști Nisa. Suntem la 18 km de Ploiești. Păi da, dar eu nu-mi dau seama chiar unde sunt. Chiar în nordul Ploieștiului. Da. Și-o ținut tot din adinsul să-mi arăte cum o... Ce am și eu făcut la stupișorii lui. E pentru primul an când iernează, da. Stupii. Să ne spui Cristi ce are aici. Am patru stupișori. Făcut, de fapt, patru cam roi ar trebui să fie ei. Și destul de greu cu populația. Inițial i-am făcut pe 5 rame. I-am lăsat la iernat, dar probabil că e mult mai puțin acum. Da, s-au depopulat ca oriunde. Da. No, și e un stup în pat cald, de 18 rame. Aha, în mod normal, vino. Aici să arătăm, da, exact da, cum aici am spus, este fanta asta, da, e o fantă dedesubt, în pat cald, adică sunt iernați stupii, adică stil clopot, în tip clopot iernează, da, în pat cald. Da, și am o bucățică de pâslă pusă. Aici o ies pe care am prins-o probabil ultima oară, un pic de păturică și un pic de ziar. Și acum să vedem dacă mai avem ceva nou. Ce fac fetele? Sau... Păi și să înghem, că e destul de rece. Adunat deja înghem. E destul de rece afară. No, și sunt una, două, trei rame patru, deja. Patru intervale. Patru. Una, două, trei, patru intervale și mai e un pic și un pic, da, dar e bine că nu e chiar la diafragmă, adică da. Patru intervale, da, să spunem așa, de albine. Și eu zic că sunt destul de bine, sunt egalizați între ei, cam toți sunt la fel. Ei nu strâns în ghem încă, dar da, orice caz tot sunt un pic amorțite. Cap așa e împachetarea mea de iarnă. Păi, dar e foarte bun. Stupii nu trebuie mult, mult înfofolit. O iernare înfofolită puternic, dar fără aerisire. E foarte important aerisirea, da, care le-am lăsat aici. Iernează destul, destul de prost dacă nu au aerisire. Da. Cam asta e. Sperăm să nu pierdem populație peste iarnă foarte mult. Ne va ajuta și primăvara acum. Cât de repede se va în primăvara. Sita asta am pus-o pentru că, din păcate, capacul oferă un pic de spațiu și am avut, bine, nu furtișac, dar intră vespile sub capac. Păi aia nu-i sa vespile la toți, toți au probleme cu vespile. Sita să nu mai poate să intre așa de ușor. Stupii văd de 18 rame, da? Da, 18 rame, în pat cald, ăștia vor urma să fie schimbați în primăvară cu modelul de stupi Midrigan, care urmează să fie în producție peste iarnă. Da, asta arată la fel, pe același sistem. Și deci sunt toți pe 5 rame, pe 4 intervale, poate la nivel de albină un pic mai mult sau mai puțin, dar sunt cam de, eu zic, 3-4 rame de albină, nu mai mult. Da, fiind anul ăștia sunt roi, încă o dată spunem. Da, roi. Ei au fost doi stupi cumpărați undeva la sfârșitul lui, la sfârșitul salcâmului, din care, mă rog, au început să mai dezvolte, am luat din ei câte două rame de puiet, am cumpărat două mătri și am mai făcut încă doi stupi. Și acum să zic că plec de la patru, da, pe sezonul următor. Și să spunem,
După cum am înțeles, nu te interesează o afacere din ei? Nu mă interesează afacere, nu vreau producție de miere. Ce mă interesează să-și facă mierea pentru anul următor și să ierneze cum trebuie. Că din păcate anul ăsta trebuie să le dau zahăr, n-am avut încotro. Dar de anul viitor vor avea numai miere. Și dacă ne dau și nou un borcanel de miere, este suficient. Da, pentru familie. Am văzut că chiar nu vă interesează o afacere din ei să facă. Nu, e o pasiune. Pur și simplu, pasiune, pasiune care datează de multă vreme și acum am ocazia să o prestez singur, fără ajutor. Bine, cam asta e situația în mica stupină, în stupina care va da naștere unui stupin mai mare, cred că este, este undeva... el fermează și, și grădina aici frumoasă, adică spate de stup e foarte, foarte frumos. E o zonă destul de liniștită, cu salcâm în preajmă. Da, salcâm am văzut preajmă, și un câmp de rapiță puțin mai departe. Da. Adică este pădure, este fâneață, cum spuneți, mai prost cu floarea soarelui. Floarea soarelui și acolo vom vedea ce se va întâmpla. Oricum, anul ăsta, cam după salcâm, în afară de fâneață, n-a prea mai fost. De la sfârșitul lui iulie n-a fost cules. A trebuit să suplimentez, să le dau... În anul acesta, din câte am vorbit cu apicultorii din România, au fost zone unde floarea soarelui au dat destul de bine. În comparație cu alți ani, au dat destul de bine. Adică să sperăm că alt an vei avea și tu aici. Sperăm că va fi. Dacă se hotărăște cineva să cultive în zonă, atunci poate vom avea. Da. Noi și să vă spunem. Mulțumim familiei Ursu. Ne-a întâmpinat să nu stăm de cu noapte în aeroport, da. Fiji Amantani. O ocazie extraordinară să ne întâlnim, să vorbim despre albine. Plus că suntem în zonă de mult, chiar vorbisem cu domnul să ne întâlnim. Era planificat pentru târgul de la Câmpina din februarie, dar niciodată nu spune niciodată. Absolut. Vedem cum ne întâlnim. Da. O zi bună în continuare, vă doresc sănătate, la toți. La revedere!